Rapsodia țiganilor. Legendă de Mircea Ștefănescu, laureat al premiului de stat. Muzica Eli Roman. Texte muzicale Radu Costăchescu. Era pe la mijlocul veacului trecut. La conacul boierului Fanache din Ținutul Cotnarilor se culegea via. Și cântecele tarafului se auzeau de departe până la colibele de ceamur ale țiganilor vătrari, robi curții, care trudind le ascultau. S-au încins boierii la Ciolhan. Creanga le joacă, voicule cântă cu tarapul. Au chemat și urșii. Vor fi având oaspeți. N-au, s-au încins așa între ei numai boierul nostru Fanache și cu nepoțul Alexe. Stă între ei Ducuța cum stă floarea între buruieri. De-a fi după dânsa mâinii ne-ar scoate jugul. Are el grijă, voicu. Numai să știe firea. Când ori mai fugi ochii boierului după creanga, apoi... Crezi că se iubesc, Dadă, voicu și cu creanga? Să iubesc, dar altă taină, mai mare ca dragostea care îi leagă pe deasupra. Spune, Dadă. Îmi spune. De când a fost starostele Barbu aici și i-a auzit cântând la Ciolhanul boierului, tot gândul lor e să intre în taraful Barbului, care a și vrut să-i cumpere. Și boierul l-ar fi dat pe voicu, dar n-a vrut să o dea pe creanga. Aia ziceam, numai să știe voicu firea. Trebuie, care de la Barbu o zisă sfântă. Ei, da? Să-ți fie cântul ca mierea și vioara ca hulpea, că nu e viață pentru țigani până n-o mâmuia inimile boierilor și nu le-om fura slobozâia pe arcuș. Să-ți fie cântul ca mierea și vioara ca hulpea. Ce-i, Doamne, ce-o fi? Vino sare, sandaler și vache. Ce-i, sandaler? Ce s-a întâmplat? Zim după erului, Dar. Cerea mereu de la creanga să-i joace după taraf. Și-o sfredelea cu ochi de herete. Dacă, stonciule, spune tandaler. Duduc al trăgea de mânecă pe boierul să se astâmpere. Dar umplându-i cana, necuratul de Alexia prindea poftele. Până ce voi cu și-a ieșit din fire, nu că... Dacă, suache, spune tandaler. A fost semeție mare și vai de pedeapsă. S-a arcuit deodată pieptul lui Voicu și ieșind în față, a oprit jocul. Ce vrei, mă? L-a întrebat boierul. Să cânt un cântec țigănesc, stăpâne. Și fără să aștepte învoire, și-a lipit bărbia de vioară și făcând un semn creangăi, s-au pornit amândoi să cânte. Cântec de-a lui? De-a lui. Cântecul urșilor. Cântecul urșilor. Dar ce-a înțeles boierul din vorba noastră țigănească? I-a bugisit să vede înțelesul din focul ochilor noștri, că după ce ne-a privit cu un rânjet, deodată a început să răgnească, dând poruncă vătafului să-l lege pe voi. Trăiască voicu! Duduca, vine Duduca. Nu mai îngenunchiați. Taica vine să judece pe voicu aici ca să fie pildă. Dar cum a putut voicu să-și piardă cumpătul? Îl știm că nu iese din vorba Barbului. Voicu iubește pe creanga. Cum ai spus, Oacheș? Voicu iubește pe creanga? Da. Ei care mi-au spus toate astea, de ce s-au ferit să mi-o spună? Poate că nici ei nu și-au spus o duducă. Nici ei, moșioane. Atât de frumos, atât de mult se iubesc.
Înțigandu ducă, mocnește focul mai îndelung ca la alte neamuri. Dar când izbucnește palalaia... De ce plângi, Oacheș? Toți iubim pe Creanga. Acum pricep mai bine unirea lor în cântec. Și eu știu ce foc arde în cântecul urșilor. Ferice când te-ai mărita, Duducă, de cei care ori trece pe foaia de zestre a măriei tale. Ferice de tine, Oacheș, pui de ursar. Ție o să-ți fie dat să rup lanțurile urșilor și să le dai drumul în pădure. Ei, ești bună ca răposata maică ta, Duducă. Așa e, Duducă. Stai, mișcă! Aha, i-a duce vătavul. De ce ei legat țeposul? Pe cine a omorât? Poruncă de la boier. Nici n-a știut boierul că v-a legat cu aur pentru cununia voastră de mâine. Și mie de ce nu mi-ați spus că vă iubiți? Nici noi nu ne-am spus-o încă. Nu ne-am spus-o, Duducă. V-am făcut loc în inima mea. Și inima mea știe ce-i dorul pentru cel plecat departe. Să ți-l aducă Domnul sănătos acasă. Deposu! Boier! Poruncă! Îți leagă muierea că platicui bărbatul. Îl adus! Ce? Nu vrea? Dacă am greșit și eu și voi cu stăpâne, drept e să plătim împreună. Sunteți uniți, hă? Numai că într-un fel plătește bărbatul și în altul muierea. Nu-i așa, Alexe? Tăicuță, sunt aici. Da, bine, bine, bine. Doar glumeam cu nepotul. Ceposul, ia-i de aici, aștepte judecata. Hai, mișcă! Hai, toată lumea! Nu vrei, Elencuță, să trecem pe la prisacă, să culcăm albinile? De-a ști că te înțeapă vreo una, maică. Cine să înțepe? Ea mă înțeapă, verișoara, fiindcă vreau să o plimb. Vedeai, ai fi fost văr din partea maică să te mai ierta, dar ești din partea mea. Am o rugăminte, tăicuță. Dacă te rogi pentru țigani... Se iubesc, tăicuță. Aha, se mai și iubesc pe deasupra, hă? Mai bine vezi de cununia ta și zorește la cusut cu ale zestrei. Să zoresc? De ce? Bogdan al meu e plecat la învățătură și nu se întoarce din Paris decât în câșlegile Crăciunului. Du-te când îți spun că am să mă sfătuiesc cu nepotul. Bine, plec. Cum să nu s-o brăznicească țiganii când le vin zvonuri de la ieși de ce gândești un cuza despre ei? Mm. Ca și dumnealor, Alexandrii, Cogălnicianu, Negruții. E, și toți boiernașii cu idei nouă pe care vulpea de barbă scripcarul câștigă cu cânte, cu jucul pahar. N-a cuteza să-mi ceară pe Voicu și pe Creanga în taraf? Voicu în taraful baru? Cântecul e primești de mare, unchiule. Și închipuie barbu că nu-i pice vicleșugul. Că mă poartă zicând că nu vrea decât să-și întărească taraful pentru a face față când o veni list cu concerturile la Ieș, hă? Numai că la vreme i-a picat Voicului cu tezanța de pe deal. Crede că dacă mi-a crâit pe țigănește, n-am simțit sămânța răzvrătirii? O să-l snopesc, subice! Subice? Nu e bine. O să-i snopești spinarea, n-o să-i înconvoi grumazul. Altfel trebuie lovit, Voicu. Altfel? Cum? Dragoste, ia-i inima și a libertății și a cântecului. Dragostea lui e Creanga. Parcă e împletită din ramuri mlădioase de salci. Ah, șerpoaica. Se îndoaie ca trestia când o bate muzica în șolduri. Simți furnici în sânge. Și tu le simți, ticălosule. Ea e toată puterea lui Voicu, dacă eu iei... E ușor de spus, dar am o fată în casă. Care o crotește și știi bine că o iubesc. Știu, dar e promisul lui Bogdan. Altă minte răzvrătită. Duduca e primejdioasă la curtea domniei tale. Dacă mi-ai da 1000... Mi-ar sări în cap familia maică-sii și poate chiar domnitorul care o proteguiește. Cât o fi Duduca aici, nu poți să o aduci pe Creanga în casă. Dar și cât o fi voi cu aici, pot să o aduc? Dă-mi-l pe Elencuța și odată cu nunta am eu un gând și pentru Voicu. Pentru Voicu? Ce? Spune, diavole! Uiți că ai în mână foaia de zestre a Duducăi și că poți să treci pe ea pe cine vrei. Duduca, taci!
ce e, Lencuță? Mă bucură, tăicuță, că te văd mai vesel. Te rog, te rog mult. Da, să iert pe țigan, nu? Da, tăicuță. Bine, bine, fata tati, bine. Uite, m-am sfătuit și cu Alexe. Am pus și eu o vorbă bună, verișoare. M-am sfătuit și... Ce poți, aruncă! Adu vinovații, numai pe ei! Hai, hai, veniți încă, vă cheamă băierul! Desleagă-i! Pentru că Duduca... Și eu. Da, și nepotul meu mi-au cerut iertarea voastră, de data asta vă iert. Mulțumesc, tăicuță. Da, Elencuță, îi iert. Dar ca să-i feresc să mai greșească păcatul lor fiind cântecul și unirea dintre ei, hotărăsc că de azi încolo nu vor mai face parte dintre lăutarii curții, ci vor fi trecuți la muncă. Ce fel de muncă, boierule? Eh, pentru bărbat, crenguțo, muncă de bărbat. Și pentru muiere, muncă de muiere. Nu înțeleg, boierule. O să treci cu serviciul în casă, fetico. În casă? Da, da, creangă. Eu l-am rugat pe tata ca de acum încolo să mă servești pe mine. Numai pe mine, nu-i așa, tăicuță? Da, da. Bine, bine, da. Din clipa în care am spus în casă, hai, hai, Duducă, nu gătești de cină? Nu vezi că a scăpătat soarele în pădurice? Până vin cu Alexe să fie masa pusă. Haide, poate, hai. Îi mâniet boierul. Ascultați, în slujba mea, creangă, vei fi apărată. La întoarcerea lui Bogdan vei merge cu mine la noua mea casă. Da, Duducă. În lipsa ta, voi cu va alerga la bar. Acolo te vei întâlni cu el pentru cununie. Iar pentru fuga lui de la curtea tatei, voi cere eu izbavă de la prietenia domnitorului. Vă legați? Ne legăm. Mă duc să gătesc de cină. Duducă. Ne-am legat cu Îngerul cel Bun. Voicule. Dragostea noastră s-a copt odată cu strugurii. A rumenit-o soarele îndelung. Amu, nu mai mi-e teamă de tine. Și bun, Amu, de ce te temeai? De târcoalele care te primejduiau. M-oi feri de ele. N-am supune răului până o trece fără să ne atingă. Și n-am înfruntat mânia boierului, grăbindu-ne cu cununia. Iar în ziua sorocită de legământul Duducăi, ne-am întâlnit în târgul Ieșului, în casa barbului din Mahaloa Frecăul. Da. Voi destăinui starostelui toate cântecele mele și el mă va învăța să le cânt așa cum fierb ele în mine. Îmi va fi cântul ca mierea și vioara ca hulbea. Și vom fi slobos. Și orice s-ar întâmpla, o să-mi fi credincioasă. Ca în jurământul nostru, trecut din dat în tanci. Știi să mi-l jur din glas, cu ochii către apun. Dacă îl știe vioara, lui știi și eu. Dar de mi-or lua vioara. O vor auzi cântând singură, zi și noapte, jurământul nostru. O auzi, creangă țigancă? O aud și-ți jur, jur că orice s-ar întâmpla, o să-ți fiu credincioasă. Rămâne stângă vie lângă dragul meu.
A trecut furtuna! Ce s-a întâmplat? Ca să nu ne mai grească focul prin cântecele noastre, boierul ne-a trecut la muncă. Capcană de ciocuri! El crede că munca nu cântă. Așa e! Așa e, tata Guladel! Ți-ai ascultat cântecul muncii tale când spoiești cazanele? L-am ascultat! Și șuie! Da tu când bați potcoava! Da tu când cer nisipul ca ploaia cea măruntă! Dar tu, când țipă fierul sub jarul care îl frige? El ne face lanțurile. Ca să avem ce rupe. Așa e, Oacheș. Și ne vom rupe prin cântecul nostru. Și voi uni toate cântecele noastre într-unul singur. Dragostea noastră le va uni, creangă. Dăm vioară. Adixește să poftească la cină. Vin acum, trăicuță. Cu Duduc aici nu poți să aduci pe creanga în casă. Doar ai văzut cu câte trufie te-a înfruntat și ți-a luat-o în slujba ei. Bine, bine, acum taci. Am venit, trăicuță. Da. Ne așezăm? Păi întâi s-o rută-s locotnicul. Să... pe cine? Știi că te iubesc de mult, verișoară. Înlături! Ce? Cum? Acum tata. Astfel mă pedepsești pentru creanga. Care creanga? Ce creanga? Crezi că dacă mi-e rușine să spun nu pricep? Uiți că sunt logodită cu Bogdan și că singur ți-ai dat învoire. Bogdan? Cât juni nu s-au pierdut în desfrâul Parisului? Bogdan învață carte. Un om care iubește nu mai are mintea la carte. Iată-l pe Alexe. Mai statornic îmi pare iubirea lui, care mai bine a rămas prost și neînvățat decât să se îndepărteze de tine. Ce, nu puteam să mă duc și eu la studii, Elencuță? N-auzi și pe taica. Acum îți spuse că ești prost. Ba rogu-te să fii cuvincioasă cu logodnicul tău. N-am decât un singur logodnic, pe Bogdan. Și de vrei să mă dai altuia, mă duc până la domnitor. Ha, ameninți? E aici voiam să te prind. Ei bine, fată, ține minte. N-ai să ieși din conat decât odată cu rădvanul de nuntă. Dar de sufletul mălcuiței mele nu ți-e frică și nu ți-e rușine? Vrei să înduri ce a îndurat și ea de pe urma unei căsnicii nepotrivite? Crezi că dacă eram mic, nu știam că o umileai cu țigăncile din casă? Of, dacă mai crâcnești o vorbă în fața obrazului, părinte, Ficuță, nu mai pot să am tihnă din pricina duhului maică-ti, nu? Alexe, pregătește-te de nuntă. Ești neam din neamul meu. Nu-mi fi boier felici ca măsa, dar ești din sângele meu și te sorocesc mire pentru fiii mea. Peste 10 zile nunta. Tăicuță! Peste 10 zile nunta! Alexe, nu ți-e rușine! Eu te iubesc, verișoară. O, peste 10 zile nunta! Peste 10 zile nunta! Trăiască mireasa! Trăiască boier fanache! Trăiască steaua norocoasă care m-a făcut să-mi văd fetița măritată!
Trească Zodia și mai norocoasă care o să ne aducă în casă câți cocori poruncește Lencuță. 2, 6, 12. Aferim, Alexe! Poarnă, Crenguțo! Pentru coconi! Nu închine Lencuță pentru coconi? Păi, Ante, uite ce rușinată e! Mirorosel, nu scrie și la condica lui Vodă Caragea precum că nunta este tocmeala unirii bărbatului cu femeia spre facere de poncă, da? Dar ce-i Duduhă? Ești zorită să pleci la casa Mirelui? Sunt obosită. Unde ești de codnar, jupâniță? Și ia oboseala cu mâna. Crenga! Da. Ai strâns tot șale tale? Da. Să le ducă la Radvan. Da. Să înțelegem plichisul Duduhăi pe care n-a binevoie să o ducă la altar nicio rubedenie din partea maică-sii. Am auzit că neamurile ei s-au plâns domnitorului. Până să se miște domnitorul, uite ce noapte anunți. Dar Bogdan? Ce o să zică Bogdan? Ce o să zic? O să boteze pe cuconii lui Alex. Ce fac cursarii boieri, fanate? Spargem nunta fără ei? Ursarii! Ursarii! Să vie ursarii! Să vie ursarii în fața pridvorului! De cât atunci, boieri și dumneavoastră, jupânițe, vă rog să poftiți pe pridvor. Hai, Lencuță, să facem întâi pe voia oaspeților. Ai citit pe Fanache ce scrie la Albina Românească? Eu nu prea-mi pierd timpul cu cetitul, jupâniță. Scrie că luna viitoare va trece prin ei domnul List, care le se duce să concerteze la Odessa. Da, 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 o să concerteze și la ei și la Teatrul Național. Da? Cu vectura la Wilhelm Tell-ul. Abia așteaptă băiernașii noștri pantalonari să-l prezinte pe Barbu. O să rămâie cu gura cascată când l-a auzit pe țigară. O să-și spargă clavirul de necaș, o să-și taie teștele. Boier Fanache! Dar cine i-a invitat risipit pe toți țiganii curți în fața pridvorului? Am chemat numai ursarii. Lasă-i să se bucure și ei de nunta mea, tăicuță. Nu numai eu. Da, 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 da. Gata, urși! Gata! După urși grăbește cu foaia de zestre, unchiule. Creanga se găsește de plecare. De plecare? Mm? Da. Unde e Creanga? Aici, băiatule. Doardă! Ei, și acum arătați prea cinstitelor fețe boierești și mai știu urșii voștri. I-ați mai învățat ceva, șlea, ori tot numai să umble ca cotei în două picioare. I-am mai învățat noi, boierule, dar-s prăpădiți de foame. Se vede că le furați mâncarea de la gură. Da, băi, nici de la gura noastră nu prea rămâne. Și ăsta micul ursar? Ăștia strântori din tată în fiu. Cum te cheamă, Dancile? Oacheș mă cheamă. De ce ești așa de slab, mă? Nu de bine. Strântori și obraznici. Joacă urșii, vom nu joacă. Creangă, dă-i ceva de mâncare. Așa o să încurajezi strântorii și la casa ta, Elencuță. Are dreptate, unchiu. Să ne cânte ceva ca să-și îndritui în bucătură, nu? Da. Știi să cânti ceva, Danciule? Știu. Hai, cântă. Numai să vă placă. Da, adică de ce să nu-mi placă? Că-i cânt Lutătuca. Ei, cânte și Lutătuca, numai cânt odată. Hai. Oh,
înseamnă asta? Am chemat eu robii să-mi cânte? V-ați întins până pe pridvor, ai? Jos de pe scară! Cele cântat Dan și-a furisit pe limba ta blestemată de le-aia prins ochii în cap. Cântecul lui Voicu, nu? Crezi că nu-l țin minte? E un cântec care le seamănă, tăicuță. E cântecul urșii. Alexe, stăpânește-ți muierea! Că nu-mi spui de sârg ce-ai cântat Dan și împielițat, te hrănesc 3 zile cu biciul să-ți ție de pâine! Boierule! Ce vrei, Creango? Nu te mânia pe copil, boierule, că de vrei să afli cântecele noastre, ele vorbesc și fără vorbe. Iar de vrei vorbe? Măi, tătucă, jos la șans, stă flământ, ursule lanț, dă-i să-n mânci, dă-i ceva, sau dă-i drum. Să se ducă? Și voi cu el, nu? Așa, ducă! Voi cu are cântec pentru mine? Ei, las, că am și eu cântec pentru el! Nu-i așa, Alexe? Să fie bătații, că se grăbesc mirii de plecare! Ce posu? Spune-o! Doamne, doamne, Duducă, ce-ar fi pus la cale? Să adune toți țiganii curții! Ei! Toți țiganii! Mișcă-mi-o! Tăcere! Spân-o! Vă tafră, boierul Alexe, vă dați citire foii de zestra Ducăi și toți țiganii dați în stăpânirea boierului Alexe să vă strânge la poartă! Creanga, tu n-ai auzit strigarea vătafului? Îmi duceam bocceaua la căruță, boierule. Lasă căruța! Treci în curte! Ia tăicuță! Tăcere! Spână! Aici, de față! Ei în primire zestrea via Ducăi, cuprinzând 12 sălașe de țigani rob, dă citire codicilor lui foii de zestră. Prin carile sub iscălitul boier Fanache adaug la averea mișcătoare și nemișcătoare ce am dat ca zestre iubitei noastre fiice Elencuța la trecerea dumii sale în căsătorie cu nepotul nostru de frate boier Alexe următoarele sălașe de țigani robizno, sălașele ce dau în drumul dricanilor și scobinților, la carile adaug pe următorii breslași de la curtea noastră, Gârdea, Ciurar, Găvan, Căldărar, Zăgan, Fierar, Manoli, Spoitor, Pintilii, Rudar, Tricolici, Potcovar, Neaga, Chivuță, Cloșca, Lăcătuș, toți cu familiile lor. Mulți se veselesc căpând de boier Fanache. Tăcere! Zis până. Precum și pe țiganca Romica, slugă în casă cu familia ei și pe țiganul Voicu, de felul lui lăutar, lipsit de familie. Și Creanga, tată? Creanga rămâne aici să-l locuiască pe Romica. Nu se poate. Cum ai zis? Nu se poate, tăicuță. Asta nu se poate, boierule! Cine a îndrăznit să... Voicu! Voicu? Trebuie aleasa mea și nicio lege de pe lume nu ne poate despărți. Ești cununat cu ea? Se iubesc, tăicuță. Ne-am logodit boierul în fața lui Dumnezeu și a Sfințitului și ne-am jurat credință. Să spui și Creanga! Creanga! Creanga!
s-o fi dus și ea să se primerească de nuntă. Ia seama, băie, Alexe! Ce? Ia seama, nu râde de inima mea! Amenințare! Îți place, Lencuță? Îmi place, tăicuță! Așa? Ei bine, o să plătească! Auzi, nu e mai pomenită drăstea! Cine ești să-l faci? Ia seama, băie, Alexe! Ia seama că poul stă cu minte și la muncă, și la suduială, și la bâtă! Dar dacă simte că intră bâtă în inimă, nu moare până nu rupe jugul! Spune-o! Ia-și leagă de căruță! Ia! Stați! Aci eu judec. De sârg să fie dezgolit trufașul la spate și bătut cu 100 de bice plumbuite! Și 1000, băierule! Șobesc la clizne! Și zgardă cu surcălăie ți-e pofta! Dar să nu uiți că cranga mi-e jurată cu credință până la moarte! Să vii, bătăușii! Să vii, bătăușii! Și ca să-l joace mai voios plumbul sfârcurilor pe spinarea ticălosului, să cânte lăutarii! Să mi se umple cupa, Alexe, că mi-e sete de dreptate! Să vie creanga, creanga să mi-o umple! Aici sunt, boierule! Creanga! Creanga, mărturisește și tu, boierului, că... Creanga, nu mă auzi? Ce caută cu daireaua? Toarnă-mi, diavoliță! Creanga! Creangă! Toarnă-mi să mă îmbăt și să poftească ticălosul între bice! Nu! Nu! Lui bate după ce ți-ai juca, boierule. Nu mă vezi că ard să-ți joc? Joacă ispita iadului! Vin, Alexe! Și bătăușii ce? Să-l ție bine, le vine rândul. Joacă salcie sălbatică! Creangă! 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 Diavolițo! Asta ți-a fost dragostea! Ăsta ți-a fost jurământul! Șerpoaico! Dato moi gulo kermange ando mascar mi dato moi shukar kermange andal vasta te chu mi dato yaha Krenga! Sfârșește, taică! Cel puțin până-ți pleacă fata din casă! Răzvanul! Plecați! Plecați! Dacă e grăbită mireasa, decât când te să vedem o sândă! Tăicuță, atât îți cer și eu înainte de plecare. Iartă-l pe Voicu. Acum nu-ți mai stă în cal. A prăbușit durerea. A fost destul de pedepsit prin purtarea nerușinată a crangăi. Duducă! Piei! Nu mă certa, Duducă! Piei desfrânat-o! Nu mă certa, Duducă! Și lasă-mă să-ți ghicesc viitorul! Viitorul? Voicule, ce pune ea la cale? Așa e datina, Duducă! Înainte de plecarea la casă nouă! Uite, Ghiocu! Ascultă-i vorba! Și taina! Taina? Ghioace, ghioace, cu murmuri de mare și urle de fiare, cu șuier de vânt din fund de pământ, cu freamăt ușure din miez de pădure, întoarce-te, întoarce-te cu gura încoace și întoarce încet la ureche taina ta nouă din taina ta veche. Taina ta nouă? Din taina ta veche. Și vorbește iocul, vânture norocul! Pasăre albă, pe drum de asfințit, rătăcește cuibul. Rochea mea albă. Ciocrlan, pe drum de asfințit, o ia pe aripe. Eu? Foșne de pădure în ghioc, arată-le drumul. La pădure? Și la capăt, pasăre neagră, cântă pentru toate păsările negre. Barbu. Și cântecul ciocrlanului în slăvi și-l aude pe unul. Și fiind el, domn,
îl împlinește. Domnitorul! Iar mie, Ghio, e scris să stau pe loc, să rămân unde sunt, ispitind de curatul, amăgindu-i patul cu beție și când să-i leg ochii cu șoapte, din zor până noapte, să-i tai îndoiala, să-i adorm bănuiala cu ziua, cu noaptea, cu anul, până o cânta în slăvi ciocârlanul. Și v-am trecut prin sită la ureche taina cea nouă din taina cea veche. Ei, tu ducă! Acut știi și viitorul, dacă ai priceput ceva. Arigorii țigărești! Rochea albă, pe brațele mele, la pădure. E fostul! Trage-l după el! Ce farme și i-ai făcut creanga furisită! Nu te bucur că ai mas numai cu mine, boierule, dacă îl prinde pe Voicu. Mai ai tișină la noapte. Nu te prefaci, blestemat-o. Poruncește să-l lase, boierule, și mă duc în iatac. Lăsați-l! Lăsați-l! Unchiule, ce faci? Grăbește că-ți pleacă mireasa. Lăsați-mă! Plecăm. Și Voicu? Lasă-l, nepoate, că o să se sperie codrul de haiducia țiganului. Răzvanul! Răzvanul! Să încalce arnăuții! Afară, lăutarii! Te-ai dezbăta, boierule, că dai amas. Dacă mă dezbeți, îți dau... îți dau ram de mireasă! Păi dacă e așa, atunci nu se cuvine nuntă fără lăutari. Au zis, bă, cioroilor, cântați mireasă, bă! Cântăm, stăpâne! Așa! Da! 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 Oh. Oh. Da-și mireasa! Nu mai plânge! Păcatele mele! Dar cum să nu plâng dacă nu mă cinstești ca mireasă? Oho! Auzi, Baragadina! Deci cum vrei să te cinstești ca mireasă? Păi nu se cade să închin și cu mine! Păi toarnă, toarnă de străbălat! Să crap pe Voicu! Eu să te simt ca pe un cotnar în vine. Bea, boierule, și o să mă simți. Sunt fierbinte ca patra nașiță, că-mi joacă soarele în sânge. Da, toară, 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 toară. Din ce ești făcută, nelegiuit-o, de cântă și carnea pe tine și mă îmbeți de uit cum mă cheamă. Sunt făcută din lemn viu de lăută, în care au adăstat toate primăverile pădurii, fără să-l atingă iarna. Lăută ești? Zână neagră,
vară. Cana. A dormit? Nu mai are mult. Pușcător? Asta despre pădure. Doamne. Ce-o fi? Nu știu. Ajută, Doamne. Ajută. Ajută. Ce? Visează că mă răpește lui Voicu. Boierule, ascultă, ascultă să-ți cânt la ureche, să știi și tu ce-i dragostea de țigancă. Arde-mă și frige-mă, pijeratic pune-mă, voi rămâne-n chinul greu lângă dragul meu. Eu nu gem și nu știu să blistem, supici plăcut să fac treceris și dor și gând, tot mai aprind tavă încoa. Voicul tău a atacat Rădvanul la cotitura spre pădurici. Și Duduca? După ce Voicul a smuls din Rădvan pe mine, l-a bușit bine și l-a zvânit gheam în drum. Așa. S-a folosit de zăpăceala lui spânul care își ardeca stăpânul de pe jos, așa, a încălecat pe calul lui, a luat-o în brațe pe Duduca și s-a topit cu ea către podul Iloai. Nu l-au nemerit arnăuții? A tras în vânt că s-au temut să n-o țintească pe Duduca. Spre podul Iloai, pe drumul ieșilor! Îi fâlfâia rochea de mireasă în înserare ca o pasăre albă. Ca o pasăre albă! Da, boierul Alexei, ce? Ce să fie? De-ntreg, pare fi întreg. Că dacă îi pui protea, stă pe picioare. De cât se cam vaită. De dor o mirese? De dor mai greu, că nu mai poate să fie mire. De ce? Că așa cum l-a cotonogit Voicu, nu-și mai vine curând în fire. E ca rodit profeția Duducăi în mintea lui Oaceș. Am rupt lanțurile urșilor și le-am dat drumul în pădure. Ia uite, vede cum aleargă! Martin în cap și Gabriel după el! S-a trecut murile, bără! E miros e reabă în pădure! E miros de slobozie, dadă! Zi mare, moșioare! Voicu a dezrobit-o pe Duduca! Și Oacheș a dezrobit urși! Dicta dade da doro origina continuo dalla tiara bocano delle staiche de ha ordine squadron te già.
Vătave? Da. Ați aprins lumânările în salon? Da, da, zorim, zorim, Vătave. Hai, hai măi copchiga, acum gătesc boiere cu cina și vin aici la cafele. Scoală-te de la pian, mă spun, la ce nu ți-e bine? Voiam să aud și eu cum sună drăcăraia. Ori crezi că dacă ai venit în vizită cu boier Alexe, o să te poftească boierul nostru la sindrofie. Nu gândeam că boier Alexe o să mai vie pe aici să dea ochii cu Duduc. Da, Duduca de când e iar acasă? Numai de vreo 3 zile, că restul de la nuntă a stat la Ieș. Cu Voicu? Cu cine? Dar apoi n-a răpit-o Voicu. A răpit-o, dar nu pentru el. Și atunci... Ce vrei să mai știi? Atunci ce mai e Duduca? E tot Duducă? Dar cum vrei să fie, mă, spânule, dacă n-a avut bărbat? E măritată de o lună și e tot Duducă. Tu nu pricepi, mă, că nu mai e măritată și că nici n-a fost. Ce? A avut grijă domnitorul și a căpătat Duduca de spărțănei de la Sfânta de Casterie. Că a râs tot ieșul de pățane lui boier Alex. Ce, culai? Întreabă boierul dacă a venit barbu cu taraful. Spune că a venit. Mai au mult la masă? Creanga servește plăcintele. Era cam necăjit boierul că l-a chemat Duduca pe barbă. Tuna și fulgera. Da, n-a avut un cotro că Duduca l-a chemat ca să-l audă străinul cum cântă. Și apoi boierul nici nu mai dă porunci. Acum poruncește creanga. Se ține boierul ca un cotei după ea. De râs, bă, ține-ți aici? Am gătit salonul boierului, da. Rămâi țepoșul. Da. Cu afară! Da. Spune să audă și boier Alexe. De când a venit barbul? Adineaur. Și e așa cum am iscodit eu la Ieș. Îl are și pe voi cu un taraf. L-ai văzut cu ochii tăi? Cu ochii mei? Bine. Du-te. Să ne bucurăm, Alexe! A intrat singur în gura lucrurilor. Atunci știu că nu m-ai chemat degeaba la soareaua asta ca să îndur privirile bazocoritoare ale tuturor. Știam că ți-e sufletul zetos de răzbunare ca și al meu. Numai să-mi lasi mie partea mea din el, unchiule. Vreau să-i plătesc cu ochi pentru ochi, de dinte pentru dinte. Numai prinderea și dispariția lui voi cum eu mai pot da pe creanga. Ticăloasa... De o lună mi-a legat mințile și m-a făcut din stăpân rob. M-a purtat cu vorba din noapte în noapte și de câte ori m-am apropiat de ea m-a zgâriat ca o pisică turbată. Voicu, dacă se strecoară cu tarafa aici, nu o faci fără o țintă. Țeposul a iscodit bine la Ieș. Fără să se dea pe față, Voicu a stat tot timpul în taraful lui Barbu și acum a plănuit să se strecoare neobservat până la creanga ca să-și o răpească. Creanga o fi stind? M-aș minuna să nu știe. Da, Duduca. Mă tem de Duduca. Nu-i nimic. O să ne prefacem că nu recunoaștem pe voi cu un taraf. Așa am și plănuit. Nu-l recunoaștem. Iar după plecarea lui List, care nu o să stea mult, că mâine dimineață pornește din Ieși la Odessa, invitarisim pe barbu și taraful la masă. Asta, odată voi cu descoperit, ești îndetruit să-l pui în lanțuri, că ți-e rob fugit. Îl pun. Dar pe urmă mă spăl pe mâini, auzi? Că mie nu-mi trebuie Voicu. Îmi trebuie creanga. Te speli, unchiule, că mie voi cum trebuie. Se lam pe spânul cu mine. Se e prea limpede noaptea asta de brumar ca să nu-mi răcoresc răzbunarea la ea ca la o apă de izvor. Între doi cai îl duc legat. Se înainte de a se crapa de ziua, las pe mine. Asta te privește. Numai vezi, dacă îi plătești cu ochi pentru ochi și dinte pentru dinte, nu uita socoteala dreaptă. El nu ți-a scos niciun ochi, dar te-a lăsat știrb de 6 dinți. Îmi place că te veselești singur, Falache. Da, de ce trist nepotul? Vorbeam lucruri serioase cu unchiul. Decât că unchiul râdea. Băi, râdeam de alta, bași, boierule. Numai că e o taina Duducăi. Multe taine ai ținut de când te cunosc eu, Falache. Și te cunosc de pe vremea lui Ion Sandu Sursa. Dacă nu chiar de pe cea eterie.
Și de atunci n-a ținut nicio taină? Decât pe această seară. Haide, spune-o că-ți mai conversalisește Duduca în sufragerie cu domnul Liz. Atunci ascultați. Dar să nu mai răspândiți până nu o spună cu gura ei Duduca. Nu, Bartalache, nu? Râdeam că astă seară o să auzim cum cântă cioara în fața ciocârlii. Ghici, ghicitoarea mea! Duca invita și pe Barbu să cânte în fața lui List, voind să-i facă acestuia din urmă o surprindere. Și o să aibă obraz țigarul să cânte? De ce nu? Barbu cântă minunat. Nu-l mai încurățare și-ți chiar, amor. Și dumneata ce îi vrea să-i facem chir, Alexe? Trebuie luat în deredere astă seară. Barbu, dar mișcând. Asta o să ne pierdem, Robi! Și dacă nu o să râde Barbu, nu o să-mi pierd? Toate semnele vremii sunt cu ei. Domnitorul e înclinat să le dea dezrobirea. Alexe are dreptate. Ce așteaptă Barbu decât ca tot ieșul să vorbească de succesul lui în fața lui List? Pentru asta și-a și întărit taraful, ca toată lumea să se minuneze de reușita țiganilor. Dar țiganii nu sunt și ei oameni? Nu, June! Nu-i șagă! Lasă dumneata bonjurismul! Sub moliciunea noastră își face drum răzvrătirea. Barbu nu trebuie să primească astă seară de la noi nicio încurajare. Nu-i așa. Ei, ba chiar așa-i. Stăceni, musafirii. Să le spunem barimea cei care au mintea limpede cum să se poarte. Da, da. Luați loc, domnule List. Mersi, mademoiselle. O cafea? Oh, da. Crenga. Mersi. Apreciez foarte mult cafeaua din Moldova și din Valahia. Păi, e turcească. Poate, onorat anfitrion, dar am remarcat că tot ce trece pe aici capătă farmecul ținutului. Dumneavoastră, ca și valahii, vă imaginați că împrumutați multe de la străini, dar adevărul e că străinul care se oprește în aceste două principate lasă mai mult decât îi luați dumneavoastră. Își lasă inima. Da, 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 și uneori ea. Inim? Desigur că și inim, cher madame. Dar eu vorbesc de cazul meu. Eu am luat multe motive muzicale de la poporul dumneavoastră. Așa? Poate. Sperăm de altfel, domnule List, că vom avea bucuria să vă ascultăm la clavir astă seară. Voyons, cher maître. Oh, tout le monde vous implore. Cu plăcere. Mă supun cu plăcere. Alexe! Deschide pianul! Da. Dar cum să deschizi? Îi ridici doar capacul. Poftiți, maestre. M-am scuzat însă dinainte că nu-mi pot prelungi mult fericirea de a mă afla printre dumneavoastră. Am primit bucuros invitația pe care mi-a făcut-o mademoiselle, căreia am avut onoarea să-i fiu prezentat la curtea alteței sale domnitorul. Dar trebuie să fiu la Iași mai devreme, deoarece mâine dimineață călătoresc spre Odessa. Vă rog, vă rog, vă rog, nu aplaudați dinainte. Nu e niciodată prudent. Vă rog. Vă rog, aștept. Și mă, ce s-a întâmplat? A sosit la curte un domn ofițer, ajutant domnesc. Ajutant domnesc? Nu vă supărați, domnule List. Să poftească, să poftească repede. Ce înseamnă asta, mă? Nu miroase bine. Bogdan în țară? Ofițer la curte? Dați-mi voie, domnule List, să vă prezint pe locotenentul Bogdan Stroici. Logodnicul meu. Logodnic? Da, cu consimțământul domnitorului. Felicitările mele, mademoiselle. Felicitațiunile mele, domnule locotenent. Dar cum n-am avut plăcerea cunoștinței dumneavoastră la curtea alteței sale? Eram plecat în misiune. Sunt prea onorat, maestre. Dar am impresia că asist la o surpriză generală. Logodnicul meu a sosit pe neașteptate. Bine ai venit, Bogdane. Ce surpriză, bravo! Aici e urzeală, unchiule. Tăicuță, nu-l mai cunoști pe Bogdan? Ba da, că se poate. Bogdan al nostru.
Bine ai... Bună seara, boier Fanage. Decât lămurește-mă și pe mine. Ești de când în țară? Din ceasul în care am fost vestit că e nevoie de mine. Aha, vestit? Și de când ești leitenant, ai? Tocmai. Te știam plecat la alte studii. Și domnul Mihail Cogălnicianul, după ce și-a terminat studiile la Berlin, a intrat pentru un timp în oștire, tot ca ajutant. Așa încât nu e nicio mirare. Cu atât mai mult cu cât venirea mea aici astă seară e pricinuită de împlinirea unei înalte misiuni. Misiune? Unchiule, a zis misiune? Înaltă? Domnule List, am marea cinste de a vă încredința un mesagiu din partea măriei sale, Principele Domnitor. Mersi, domnule locotenent. Îmi permiteți să citesc? Alteța sa, serenisimă, îmi face onoarea ca înainte de plecarea mea de pe pământul frumos al Moldovii să-mi exprime mulțumiri pentru concertele date în capitala țării și să-mi adreseze un mesaj de bună călătorie. Asta a fost tot? Mesaj. O să are plină numai de plăcute surprize. Care nu s-au terminat încă. Da, mai urmează o surpriză astă seară, dar aceasta e pregătită anume pentru domnul List. Sunt onorat, mademoiselle, și natural foarte curios. Am poftit astă seară la conac pe vestitul nostru lăutar Barbu. Un pentru chefuri, maestre List. Da, cam așa. Cam așa. La loc. Văd că părerile sunt împărțite, ca mai totdeauna când e vorba de artă. Dar sunt cu atât mai nerăbdător să-l ascult pe Barbu, cu cât și eu am auzit de el. Mi-a fost lăudat chiar acum 3 seri, cu ocazia concertului pe care l-am dat la Teatrul Național. Să poftească Barbu! Cu taraful! Taraful! Nu, singur! Îmi permit totuși să observ că toți așteptam cu nerăbdare să ne cânte domnul List. Păi da, Îmi permit, stimate anfitrion, să fac și eu o glumă. Cei din urmă vor fi cei din tâi. Deci prefer să cânt după Barbu. E bună. Nu-i bună deloc. Hai, intră. Nu uitați ce-am vorbit, nu-i... Poftește, Barbule. Să trăiți, boieri dumneavoastră. Domnule List, dumnealui e vestitul nostru, Vasile Barbu, starostele lăutarilor din Ieși. Bună seara, domnule Barbu. Să trăiești, luminăția ta. Am auzit vorbindu-se mult și frumos de dumneata. Toate sindrofiile boierești se bat să-l aibă. Da, păi, marte de post nu lipsește. Și nici adunare mare, fără Barbu, nu se poate. Vrea să fie șoltic țiganul. De la început e obraz de concret. Vrei să ne cânti ceva, Barbule? Sunt nerăbdător să te ascult. Cu îngăduința dumneavoastră. Ce-i, Barbule? Să mi se stâmpere puțin inima, Duducă. A rupt inima târgului. E bătrân, săracul. Bine, dacă e bătrân, să stea acasă. A cântat în fața atâtor domnitori. Dar pentru dânsul, domnule List, adevăratul domnitor sunteți dumneavoastră. Dacă ați cânta ceva, l-ați încuraja. Odihnește-te puțin, domnule Barbu, și vei cânta după mine. Cei din urmă vor fi cei din tâi. S-a dat la fund țiganul. Da.
Aș bisa cu plăcere dacă mi-ar fi posibil. Dar vă rog să mă credeți că nu știu ce am cântat. N-am făcut decât să improvizez. M-am lăsat să mă poarte clavirul. Dacă v-a plăcut, tot meritul e al lui. Adevărat, maestre! Ați improvizat? Am împletit fel de fel de motive care se vor așeza în mintea mea abia după ce voi ajunge acasă. O parte sunt inspirate de tot ce am auzit în turneurile mele prin București, Iași, ce m-a mișcat în poezia dumneavoastră poporană, pe care mi-a făcut-o cunoscută cu multă amabilitate domnul Alexandri. În fine, de atâtea motive pe care le-am cules de la țăranii și lăutarii dumneavoastră în turneurile mele prin celelalte ținuturi locuite de români, la Cluj, Timișoara, Lugoj, Arad, Sibiu. Sigur că Barbu le cunoaște pe unele din ele, nu? Tu n-auzi, Barbule? Te-a întrebat ceva, domnul pianist. Ce e, domnule Barbu? Nu ți-a plăcut ce-am cântat? Iertați-mă, eram parcă dus. A fost așa de frumos luminăția ta, că dacă nu ar fi cu supărare, m-aș încerca și eu să cânt odată bucata asta. Ce? Asta? Păi tu n-au zis, mă, că nici măcar domnia sa care e dita aici. Bă, Barbule, mă, să poate. Mie mi-a rămas toată în urechi. E bine, domnule Barbu, sunt foarte curios să o aud. Dă-mi voie, bătrâne, dă-mi voie să te îmbrățișez. A fost cel mai frumos concert din viața mea. Din grația lui Dumnezeu, Barbule, ești un adevărat artist. Păi ce mai, domnule List? Eu totdeauna am spus că Barbu... Și eu ziceam lungiu, că mă rog, Barbu... Eu o stric de 10 ani, eu de 15. Sunt fericită, Bogdane. Creangă, șampanie! Să trăiți, maestre! Să trăiți! Bravo, Barbu! Să trăiți, boieră dumneavoastră! Să trăiți, luminăția ta! Și acum, îmi îngădui...
Spune, spune, Barbule. Aș vrea să cânt ceva și cu taraful. Ce-i prea mult nu e bun, Barbule. S-ar rupe inima băieților, te n-ar avea și ei cinstea să cânte în fața luminăției sale. Ia seama, unchiule, taraful. Dumneata, faci ce vrei din mine, Barbule. Deși eram grăbit, sunt dispus să te ascult până la ziua. De acum simte o brăznicie țigănească. Decât că ce o să vă cântăm, luminăția voastră, e una de-a noastră. Și cerem îngăduința boierului să o cântăm pe-ntuneric. Pe-ntuneric? Nu se poate. De ce pe-ntuneric? Asta nu se poate. E cântecul nostru al întunecaselor lumii. Și după cum lumină neștiută stă ascuns în sufletele noastre, tot așa stau ascunse și dorurile și dreptățile noastre. Urveală, unchiule, nu îngădui. Ce oră peste pe-ntuneric pe creangă? Pe-ntuneric, maestre List. Dar cine mai pomenit una ca asta? Nu se poate, nu? Nu, nu e nimic prea ciudat în ceea ce dorește Barbu. Paganinii cânta uneori pe-ntuneric, tăindu-și coardele cu unghia, până ajungea să cânte cu aceleași infinite variațiuni pe una singură. Eu însumi am asistat în tinerețe la Florența la un asemenea concert. Și așa l-a descris și Goethe. Bine, bine, dar eu vă cred pe cuvânt. Totuși în casa mea... Stingeți tot și să intre taraful. Dumneata, nu mai însemn nimic aici, unchiule. Ce pot să fac cu List de față? Ăsta se are bine cu domnitorul. Pe-ntuneric, asta n-am mai pomenit. Ba mie îmi place pe-ntuneric. Creanga, mai e o lumânare. Gata, nu mai e. Oh, mie mi-e frică. Tarafu! Cine a cântat? Voicu! Voicu, al meu a cântat! El a cântat, luminăția ta! Dumnealui? Bravo, June! Binecuvântat e cerul Moldovii, dacă sub el se mai poate naște încă un Barbu Lăutaru. Mărite! Iar în avântul inspirat al rapsodiei pe care ai cântat-o, eu cred că am înțeles multe. E compoziția lui, domnule List. A lui? Bravo! Dar nu... Nu numai a lui, e și a celor pentru care a creat-o. Vorba voastră, Barbule, e cântecul. Pe el se clădește iubirea pentru neamul vostru. Ce? S-au strâns țigani la ferestre, unchiule. Au pus șoa pe noi, Alexe. Creanga. Voicule,
Voicule, el m-a dat ție, Bogdan. Noi să-i dăm lui pe Creanga și o să fie la Iești două nunți cu un singur taraf. Aceasta e încă o surpriză a serii. Mai e una. Spune, Barbule. Ce? Să iertați, boier dumneavoastră, de surprinderea pe care v-am făcut-o. Dar tânărul, necunoscut de nimeni și care mi-e drag ca un urmaș și l-am hotărât la conducerea tarafului meu, a voit să se facă cunoscut în astfel, spre a fi judecat fără părtinire ori șovăire. Iar eu, care mă duc cu cântecele mele bătrânești, n-am voit să pierd până a nu fi luminat cu mâna mea bezna în care să rămâie de-a pururi uitată robia neamului meu. Duduca sfântă, din mâna Duducăi și a lui Bogdan și a lui Barbu. Sfânt ți-a fost ghiocul, Creangă țigancă. Pe aripile ciocârlanului pasărea albă a ajuns la scaunul păunului și cântecul ciocârlanului s-a înălțat în slăvi. Și fiind domn păunul, a poruncit ca dreptatea să se împlinească. Rostește, Bogdane, și să cadă lanțurile ca-n cântecului voi. Capcană! Îi capcană! Deschideți ferestrele! Rostește, Bogdane! Oameni buni! Oameni buni! Căci oameni sunteți de azi înainte. Am venit aici ca vestitor al măriei sale domnitorului și vă aduc veste bună. Prin hotărârea pe care o va cunoaște mâine toată suflarea Moldovei, din ceasul acesta sunteți liberi! Din murmurul durerilor voastre, dreptatea a izbucnit peste noapte ca o lumină. Nu mai e îngăduit niciun țigan rob în stăpânirea niciunui proprietar de pe pământul țării. Puteți pleca fiecare de îndată, oriunde veți voi. Trăiască domnitorul! Ați ascultat Rapsodia țiganilor, legendă de Mircea Ștefănescu, laureat al premiului de stat. Muzica Eli Roman. Texte muzicale Radu Costachescu. Distribuția a fost următoarea: Fanache, mare proprietar, George Calboreanu; Duduca Elencuța, fica lui, Eva Pătrășcanu; Alexe, nepotul lui, Radu Beligan; locotenentul Bogdan Stroici, adjutant domnesc, Lazar Vrabie; Barbu Lăutaru, Vladimir Maximilian; Franz Liszt, Valeriu Valentineanu; Voicu, țigan lăutar, Mircea Albulescu; Creanga, țigancă în taraf, Migria Vram Nicolau; Guladel, Gheolban, Scobaia, țigani breslași, Nicolae Neamț Otonel, Ion Cosma, Jean Reder; Stănica, Mițura Arghezi; Tandaler, țigan ursar, Haralam Biepolizu; Oacheș, Danciul lui, Mariana Oprescu; Moșion, Constantin Ramadan; Țeposu, vătafului boier Fanache, Titus Lapteș; Spânu, vătafului boier Alexe, Ion Radu; Boierii, Constantin Morțun, Nicolae Gărdescu, Geo Maican, Alexandru Demetriad; în alte roluri, Lucreția Racoviță, Meri Teodorescu, Nadia Ștefănescu, George Conabie, George Ionașcu, Olga Manolescu, Paul Nadolski, Maria Mihăescu, Radu Hangu, George Axente, Petre Nicolau,
Ion Angel, Nicolae Cristescu, Nichi Georgescu. Crainic, Grigore Angel. Regia muzicală, Paul Urmuzescu. Regia de studio, Constantin Botez. Regia tehnică, inginer George Buican. Regia artistică, Paul Stratilat.